PSD pregătește o moțiune simplă împotriva ministrului Sănătății Vlad Voiculescu. De altfel, ieri a fost un adevărat protest al opoziției pe holurile Parlamentului, prin care pesediștii au cerut demisia ministrului Sănătății. Ironic este însă că cei care vor acum demisii sunt cei care au adus la sănătate miniștrii precum Nicu Bănicioiu sau Sorina Pintea. O țară nu poate fi condusă de pârtia de schi, cel puțin eficient, nu poate fi condusă din sala de sport, și nici un minister nu poate fi condus în întâlniri, din întâlniri cu diferite companii care produc diferite produse din biroul ministrului Sănătății. Opoziția profită de tragedia de la Matei Balș și trage toate sforile pentru plecarea lui Vlad Voiculescu din fruntea Ministerului Sănătății. Cel considerat de PSD vinovatul moral pentru incendiul în urma căruia și-au pierdut viața 8 pacienți până acum. Cerem extrem de puternic pe toate vocile pe care le avem în Parlament și nu numai demisia ministrului Voiculescu, dar în același timp vom acționa și cu mijloacele parlamentare, urmând să depunem într-un timp foarte scurt o moțiune simplă împotriva ministrului Voiculescu. În acest moment se strâng semnături din partea Partidului Social Democrat. Eu sunt convins că vor exista și membrii PNL care vor vota această moțiune de cenzură, pentru că nici ei nu sunt mulțumiți. Din discuțiile private pe care le avem cu colegii parlamentari PNL, nu sunt mulțumiți de felul în care este condus Ministerul Sănătății, de felul în care merge campania de vaccinare. Uite, de exemplu, Vlad Voiculescu a fost unul dintre principalii sabotori ai campaniei de vaccinare. Felul în care a comunicat sau lipsa de comunicare pe care a avut-o în toată această perioadă. Ironic este însă faptul că cei mai vașnici luptători pentru spitalele românești sunt acum pesediștii, adică cei care ne-au dat miniștrii ai sănătății pe Nicolae Bănicioiu, ministru la vremea incendiului de la Colectiv, sau pe Sorina Pintea, judecată pentru luare de mită. De 30 de ani sistemul medical românesc, spitalele, secțiile de spitale, ministere, sunt conduse de niște oameni competenți care mențin țara asta într-un hal de degradare fantastic. M-aș uita la cine sunt manageri și de cât timp conduc spitalele. Aș vrea să văd PSD-ul că ia inițiativa și invită DNA-ul și alte structuri de control să verifice achizițiile la absolut toate spitalele, măcar din București. Din ultimii 5 ani de la Colectiv încoace, transparență totală. Achiziții, numiri, să vedem câți manageri de spital au fost numiți cu concurs, câți manageri de spital sunt menținuți pe anumite criterii.